Și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft Pocket Edition, unde e dat partea a doua, adică episodul 2. Suntem apoi pe prima versiune. Bun, după cum vedeți, am făcut aici încă o cameră mică, adică încă o parte. Și hai să continuăm să mai sapăm încolo la casă. Pentru că nu vreau să-mi fac pe aici animale, am găsit ceva, bine, bravo. Da. Eu mi-am făcut multe case în pământ pe Minecraft și pe calculator, pe aproape toate versiunile mi-am făcut casă în pământ. Și astea sunt, eu zic că astea sunt cele mai apărate, pentru că dacă te fugărește un creeper, dacă intri în casă și ai ceva, vreun geam pe acolo, te băbuie. Dar dacă ai mai asta în pământ, poți să intri în ea și nu-ți mai intri în casă. Pentru că asta e sub pământ și nu prea are cum să ajungă atât de bine la tine, creeperul. Sau orice altceva. Deci eu vreau să-mi fac o fereastră mare. Deci și o să bucur de insect, vine noaptea, vai de mine. E noaptea și n-am un pat. Deci voi la nisipul. 4, 5, 6. Bun, hai să mergem să vedeți seama că am o dită mai gaură în casă. Dar ce că mi-e geamul. Parcă un pic să luminez chestia asta pe aici. Ok, de ce poți pe butonul care nu trebuie? Spuneți-mi în comentarii de ce apăs pe butonul care nu trebuie. What the fuck? Au! Piciorul pe ceva rece. Ok, să mă. Nu? Nu se văd bine. Așa. Arată mai bine decât am crezut. Nu am chestia asta. Știu că... adică am nu mai pun picioarele pe ăla. Nu știu că am muncit la mine și nu știu de ce. Adică m-am gândit că am... stai un pic, știu că am muncit la mine de unde e. Da. Spune că am asta, sunt cam împrăștiat. Nu vreau să intre în mine ca să vedeți cum e camera. Și vă spun asta. Nu vreți să vedeți cum e. Nu pentru că pot să muriți. Chiar pentru și mai mic. Nu vreți că ne pierdă la păpă. Da. E să păpă. Așa. Ia, nu știu ce să fac. Ce pe farm? Să mă pun o confruntare la un fight. Sunt de experiență și rod în flash. Au venit la obiectiv. Am luat tot ce trebuie.
Minecraft, episoadele de Minecraft le voi face cam scurte. Că nu prea am ce face, lumea asta m-a plictisit de Minecraft. Aoleu, ce rece-i ferul ăsta, de ce pun picioarele pe el, dar nu știu de ce. Bă, să vedem și să-i să îndreaptă în hangar. Nu fac cu acest episod, nu prea am ce face. Deci, bye bye. Lăsați like, coment și arătați-mi oare ce să construiesc în comentarii. Da.